Te-ai trezit vreodată în mijlocul nopții cu acea senzație ciudată că anii trec prea repede? Inima ta bate alert, respirația devine scurtă și acel glas interior insistent nu te lasă să adormi la loc. Poate că în timpul zilei reușești să ignori aceste gânduri, dar în liniștea nopții ele devin asurzitoare. Nu este doar o altă criză de anxietate trecătoare. Este un mesaj profund din inconștientul tău, o parte din tine pe care Freud a descoperit-o acum mai bine de un secol, dar pe care mulți dintre noi încă încercăm să o reducem la tăcere. Nu ești singură în această luptă. Mii de femei simt exact același lucru. Acea senzație că ceva important este ignorat în interiorul lor. Acel gol pe care niciun succes exterior nu îl poate umple. Acea frică subtilă că tinerețea lor dispare și odată cu ea, o parte esențială din identitatea lor. Astăzi îți voi arăta exact ce a descoperit Freud despre acest fenomen și, mai important, cum poți în sfârșit să găsești pace și împlinire printr-un drum care integrează psihologia profundă și spiritualitatea. Nu este doar o altă teorie vagă, ci o metodă practică care a transformat deja nenumărate vieți. Dacă continui să ignori aceste semnale, ele vor deveni doar mai puternice, mai deranjante, iar sentimentul că timpul trece pe lângă tine va deveni copleșitor. Dar, dacă rămâi până la sfârșitul acestui video, îți promit că vei vedea lumea ta interioară cu ochi noi și în sfârșit vei înțelege ce a încercat sufletul tău să îți spună tot acest timp despre adevărata energie feminină care nu se supune legilor timpului, ci le transcende. Societatea modernă ne-a convins că îmbătrânirea este doar un proces fizic, o degradare inevitabilă a corpului nostru care vine cu trecerea anilor. Dar ce ar fi dacă ți-aș spune că, potrivit lui Freud și interpreților săi contemporani, există o energie interioară specifică, o forță vitală feminină care există dincolo de limitele temporale? O energie care, atunci când este activată și cultivată conștient, permite femeilor să mențină o vitalitate, o strălucire și o prezență care transcend vârsta cronologică. Nu vorbim despre negarea procesului natural de îmbătrânire sau despre obsesia societății pentru tinerețea eternă. Vorbim despre ceva mult mai profund și mai autentic, capacitatea de a menține vie flacăra interioară, indiferent de numărul de ani care trec. Gândește-te la acele momente când ai întâlnit o femeie care, deși avea poate 60, 70 sau chiar 80 de ani, emana o strălucire, o vitalitate, o prezență care te făcea să uiți complet de vârsta ei. Poate era bunica ta care, în ciuda ridurilor, avea ochii mai vioi și mai curioși decât mulți tineri. Poate era acea profesoară care, deși aproape de pensie, avea mai multă pasiune și energie decât colegii ei cu 30 de ani mai tineri. Sau poate ai văzut interviul unei actrițe în vârstă care părea să radieze înțelepciune și seninătate, făcându-te să te întrebi cum ar fi să îmbătrânești cu atâta grație și profunzime. Freud, deși adesea criticat pentru anumite perspective asupra sexualității feminine, a intuit ceva profund adevărat, că în psihicul feminin există o conexiune specială cu forțele vieții, cu energia primordială care animă existența. El a numit-o libido, dar astăzi, integrând psihanaliza cu perspectivele spirituale, putem înțelege această energie ca fiind mult mai complexă și mai profundă decât simpla energie sexuală. Este vorba despre ceea ce Jung ar numi mai târziu energia arhetipală feminină, care nu se supune acelorași legi temporale ca și corpul fizic. Dar problema cu care se confruntă majoritatea femeilor astăzi este că această energie interioară a fost reprimată, negată sau redirecționată de forțele sociale, culturale și psihologice care ne modelează de la naștere. Suntem învățate să ne temem de îmbătrânire, să o vedem ca pe un dușman ce trebuie combătut cu creme, proceduri și disperare. Suntem condiționate să ne identificăm cu aspectul nostru exterior și să simțim că valoarea noastră scade odată cu apariția primelor riduri.
Această condiționare nu este întâmplătoare, ci rezultatul a secole de desconectare de la adevărata natură a feminității, de la înțelepciunea profundă a ciclurilor vieții, de la puterea transformatoare a energiei feminine în toate stadiile sale. Gândește-te cum te simți când vezi primele fire de păr alb în oglindă. La acea strângere de inimă, la acel moment de panică subtilă, la gândul fugitiv, încep să îmbătrânesc. Te-ai întrebat vreodată de unde vine exact această frică? Nu este doar vanitate sau superficialitate. Este ceva mult mai adânc, o frică existențială de a deveni invizibilă, irelevantă, de a pierde ceva esențial din tine însăți. Societatea ne spune că frumusețea și atractivitatea unei femei sunt legate inexorabil de tinerețea ei, că odată cu trecerea anilor, ea devine din ce în ce mai puțin valoroasă, mai puțin demnă de atenție și admirație. Dar această perspectivă este nu doar limitată, ci fundamental greșită, atât din perspectivă psihologică cât și spirituală. Ceea ce Freud a intuit și ceea ce cercetările contemporane în psihologie profundă confirmă este că energia vitală a unei femei nu scade natural odată cu vârsta, ci poate de fapt să crească și să se amplifice dacă este înțeleasă, onorată și cultivată corespunzător. Când o femeie este conectată la această sursă interioară de vitalitate, ea nu doar că se simte mai vie, mai prezentă și mai împlinită, dar radiază efectiv o frumusețe și o atracție care nu au nimic de a face cu standardele convenționale de tinerețe. Este acea calitate magnetică pe care o recunoști imediat când o vezi, acea prezență care umple o cameră, acea capacitate de a te face să te simți complet văzut și auzit când ești în prezența unei astfel de femei. Dar cum ajungem să reconectăm cu această energie interioară care nu îmbătrânește niciodată? Cum depășim programarea socială care ne convinge că valoarea noastră scade odată cu trecerea anilor? Cum transformăm procesul de îmbătrânire dintr-unul de pierdere și degradare într-unul de expansiune și îmbogățire interioară? Acesta este exact ceea ce vom explora împreună în acest video, folosind înțelepciunea psihanalitică a lui Freud, dar integrând-o cu perspective spirituale contemporane pentru a crea o hartă practică a redescoperirii și reactivării acestei energii feminine care transcende timpul. Înainte de a merge mai departe, este important să înțelegem că această cale nu este una de negare a realității îmbătrânirii fizice sau de obsesie pentru menținerea unei aparențe tinere cu orice preț. Acesta ar fi doar un alt mod de a rămâne blocată în aceeași paradigmă limitată. Calea pe care o vom explora este una de transcendere a identificării exclusive cu corpul fizic, de recunoașterea dimensiunilor multiple ale ființei noastre și de conectare cu acea parte din noi care există într-adevăr dincolo de limitele temporale. Freud a fost primul care a teoretizat că psihicul uman nu este limitat la conștiința noastră de zi cu zi, ci că există dimensiuni vaste ale minții noastre care operează dincolo de conștientizarea noastră directă. El a denumit această zonă inconștientul și a susținut că multe dintre problemele și blocajele noastre psihologice își au originea în conflictele și dorințele reprimate din această parte ascunsă a psihicului nostru. Ceea ce este fascinant este că, potrivit lui Freud, inconștientul nu funcționează conform acelorași reguli ca și conștiința noastră obișnuită. În inconștient, timpul nu curge linear, trecutul și prezentul coexistă, iar arhetipurile și simbolurile primordiale au o putere și o influență enormă asupra modului în care experimentăm realitatea. Acest aspect al teoriei freudiene este deosebit de relevant pentru înțelegerea energiei feminine care nu îmbătrânește. Căci, dacă o parte semnificativă din psihicul nostru există într-un spațiu unde timpul nu are aceeași semnificație ca în experiența noastră conștientă zilnică, atunci există posibilitatea de a accesa și cultiva o dimensiune a feminității noastre care nu este supusă degradării temporale. O dimensiune care, când este activată și integrată conștient în viața noastră, poate transforma fundamental modul în care experimentăm procesul de îmbătrânire. Dar hai să facem acest concept mai concret și mai tangibil. Gândește-te la o perioadă din viața ta când te-ai simțit complet vie,
prezentă și conectată cu tine însăți. Poate a fost un moment de creație intensă, de conexiune profundă cu o altă ființă, de imersiune în natură sau de experiență spirituală transformatoare. În acele momente ai observat cum timpul parcă își pierdea consistența obișnuită, cum minutele sau orele păreau să se dilate sau să se contracte, cum trecutul și viitorul se dizolvau într-un prezent intens și expansiv. Această alterare a percepției timpului nu este întâmplătoare. Este un indiciu al faptului că ai accesat temporar acea dimensiune a ființei tale care există dincolo de constrângerile temporale obișnuite. Ceea ce Freud și succesorii săi au descoperit este că aceste momente nu sunt doar experiențe izolate, ci indicii ale unei capacități înnăscute de a locui într-o stare de conștiință care transcende limitările timpului linear. Iar pentru femei, această capacitate are o relevanță specială datorită conexiunii lor naturale cu ciclurile vieții, cu procesele de creație și transformare, cu fluxul și refluxul energiei vitale în toate formele sale. Capacitatea de a da viață, de a hrăni, de a susține și de a facilita transformarea nu este doar o funcție biologică, ci și o predispoziție psihologică și spirituală care conectează femeile cu dimensiunile atemporale ale existenței. Însă, așa cum am menționat, această conexiune naturală a fost sistematic reprimată și denaturată în societatea modernă. De la vârste fragede, fetele sunt învățate să se identifice primordial cu aspectul lor exterior, să își deriveze valoarea din capacitatea lor de a se conforma standardelor externe de frumusețe și atractivitate și să vadă procesul de îmbătrânire ca pe o pierdere progresivă a valorilor intrinseci. Această programare socială creează o disociere profundă de la sursa interioară de vitalitate și energie care ar putea, altfel, să le susțină și să le îmbogățească pe tot parcursul vieții. Rezultatul este că multe femei experimentează îmbătrânirea ca pe un proces de diminuare și contracție, mai degrabă decât ca pe unul de expansiune și aprofundare. Ele simt cum energia lor scade, cum vitalitatea lor se diminuează, cum pasiunea și entuziasmul lor pentru viață se estompează treptat. Dar ceea ce Freud ne ajută să înțelegem este că această diminuare nu este o consecință inevitabilă a îmbătrânirii biologice, ci rezultatul unei deconectări progresive de la sursa primară de energie vitală care există în fiecare dintre noi, independent de vârsta noastră cronologică. Să ne oprim puțin aici, pentru că simt că ceea ce tocmai am descris poate că a atins ceva profund în interiorul tău. Poate că simți un nod în gât acum, sau acea strângere în piept care apare când ceva rezonează atât de adevărat încât aproape doare. Și vreau să știi, te văd. Văd lupta ta tăcută cu trecerea timpului, cu teama că ceva prețios se pierde cu fiecare an care trece. Acele momente când te întrebi dacă altcineva înțelege prin ce treci. Acea senzație de izolare care apare când purtăm răni invizibile pentru ceilalți. Vreau să îți pun o întrebare directă de la inimă la inimă. Te recunoști în această descriere pe care tocmai am făcut-o? Ai simțit această teamă subtilă, această neliniște în raport cu trecerea anilor în propria ta viață? Acesta este un moment special de conexiune nu doar cu mine, ci cu mii de alte femei care urmăresc acest video acum și simt exact la fel ca tine. Dacă te simți confortabil, aș dori să te invit să lași un comentariu mai jos cu cuvintele "Recunosc acest tipar în mine și sunt gata să-l transform." Sau pur și simplu împărtășește cum rezonează aceste cuvinte cu tine în acest moment. Poate părea un gest mic, dar există o putere autentică în a numi și a recunoaște tiparele noastre cu voce tare. Este primul pas spre transformare. Și să știi că comentariul tău poate fi exact lumina de care are nevoie altcineva care suferă în tăcere. Uneori, tot ce avem nevoie pentru a începe vindecarea noastră este confirmarea că nu suntem singure, că și altele trec prin același lucru. Poți fi această confirmare pentru cineva astăzi. Acum, să continuăm călătoria noastră împreună.
pentru că ceea ce urmează poate transforma profund înțelegerea ta despre energia feminină care nu îmbătrânește niciodată pe deplin. Unul dintre conceptele fundamentale ale lui Freud, care ne ajută să înțelegem această energie feminină atemporală, este teoria sa despre instanțele psihice, id, ego și superego. Deși aceste concepte pot părea abstracte la prima vedere, ele oferă o hartă extrem de utilă pentru a naviga în complexitatea psihicului feminin în relație cu îmbătrânirea. Id-ul, potrivit lui Freud, este sediul energiilor și impulsurilor noastre primare, rezervorul instinctelor și dorințelor noastre fundamentale. Este partea din noi care există într-o stare de atemporalitate, care nu cunoaște limitări sau restricții, care nu face distincție între trecut, prezent și viitor. Id-ul este conectat direct cu forțele vitale primordiale, cu energia brută a vieții în forma sa cea mai pură și mai nediferențiată. Superego-ul, pe de altă parte, este internalizarea normelor și așteptărilor sociale, vocea critică interioară care judecă, restricționează și controlează. Este partea din noi care a absorbit toate mesajele culturale despre cum ar trebui să arate, să se comporte și să îmbătrânească o femeie. Superego-ul este cel care ne spune că ridurile sunt urâte, că părul cărunt trebuie vopsit imediat, că corpul care îmbătrânește trebuie ascuns și de care ar trebui să ne fie rușine. Între aceste două forțe aparent contradictorii se află ego-ul, instanța psihică responsabilă cu negocierea între impulsurile id-ului și restricțiile superego-ului, între dorințele noastre autentice și așteptările sociale. Ego-ul este cel care încearcă să găsească un echilibru, să satisfacă atât nevoile noastre interioare, cât și cerințele realității externe. Ce are de a face această structură psihică triplă cu energia feminină care nu îmbătrânește? Totul. Căci ceea ce observăm la femeile care radiază acea vitalitate și strălucire, indiferent de vârsta lor cronologică, este că au reușit să stabilească o relație armonioasă între aceste trei instanțe. Ele nu sunt nici complet identificate cu energia brută a id-ului, nici complet subjugate de cerințele restrictive ale superego-ului. În schimb, ele au dezvoltat un ego puternic și flexibil, care poate să acceseze liber energia vitală a idului, dar să o canalizeze și să o exprime în moduri înțelepte și adecvate contextului lor de viață. Mai simplu spus, aceste femei nu au permis ca normele sociale restrictive despre îmbătrânire să le separe de sursa lor interioară de vitalitate și energie. Ele au menținut o conexiune fluidă cu energia primordială a vieții din ele, dar au învățat să o exprime într-un mod matur, integrat și înțelept. Această integrare a contrariilor, această reconciliere între natura instinctuală și cea culturală, între energia brută a vieții și înțelepciunea acumulată prin experiență, este ceea ce creează acea calitate magnetică și atemporală pe care o recunoaștem imediat. Dacă conținutul acestui video ți-a adus valoare în călătoria ta interioară, un simplu like ajută la împărtășirea acestor idei cu mai multe persoane care ar putea avea nevoie exact de aceste cuvinte astăzi. Poate cunoști pe cineva care se confruntă cu aceeași provocare în tăcere. Împărtășirea acestui video poate fi o modalitate delicată de a întinde o mână acelei persoane, dar să mergem mai departe și să explorăm manifestările concrete ale acestei deconectări de la energia feminină atemporală. Cum arată această deconectare în viața de zi cu zi a unei femei moderne? Poate începe cu o preocupare crescândă pentru semnele exterioare ale îmbătrânirii. Orele petrecute în fața oglinzii, examinând fiecare nouă ridă, fiecare fir de păr alb, fiecare schimbare subtilă a texturii pielii. Poate continua cu investiții semnificative în produse și proceduri menite să combată sau să ascundă aceste semne. Dar, dincolo de aceste manifestări evidente, există semne mai subtile și mai profunde ale deconectării. Una dintre cele mai comune este pierderea treptată a bucuriei și spontaneității. Pe măsură ce o femeie devine din ce în ce mai preocupată de cum arată și de cum este percepută, ea începe să-și cenzureze expresia naturală.
Nu mai râde la fel de liber, temându-se că ridurile vor deveni mai evidente. Nu mai dansează cu aceeași abandon, temându-se că corpul ei nu mai arată la fel de bine în mișcare. Nu mai experimentează cu aceeași curiozitate și deschidere, temându-se că nu mai este adecvat pentru vârsta ei. Această autocenzurare progresivă duce la o contracție a câmpului experiențial. Viața devine din ce în ce mai limitată, mai controlată, mai previzibilă, iar această contracție a experienței duce, la rândul său, la o diminuare a vitalității și energiei. Este un cerc vicios. Cu cât o femeie se teme mai mult de îmbătrânire și încearcă să o combată, cu atât mai mult accelerează exact procesul pe care încearcă să îl evite. O altă manifestare subtilă, dar profund dăunătoare, este internalizarea privirii critice. O femeie deconectată de energia sa interioară atemporală începe să se vadă primordial prin ochii altora, mai specific prin ochii unei culturi care valorizează tinerețea și devalorizează înțelepciunea și maturitatea. Ea devine propriul ei critic cel mai aspru, analizându-și și judecându și fiecare aspect al apariției și comportamentului prin lentila standardelor imposibile ale societății. Această internalizare a privirii critice duce la un alt fenomen pe care Freud l-ar fi recunoscut imediat: disocierea de la corp și de la experiența trăită. Femeia începe să-și vadă corpul ca pe un obiect extern, ceva ce trebuie controlat, disciplinat, îmbunătățit și eventual ascuns. Ea nu mai locuiește pe deplin în corpul său, nu mai simte plăcerea simplă de a exista într-un corp, indiferent de forma sau vârsta acestuia. Această disociere o separă și mai mult de sursa energiei sale vitale, accelerând astfel procesul de diminuare a strălucirii și vitalității sale. Dar poate cea mai profundă și mai tragică manifestare a deconectării este pierderea sensului și scopului. Pe măsură ce o femeie își derivă din ce în ce mai mult valoarea din aspectul său exterior și din capacitatea sa de a se conforma standardelor de tinerețe, ea își pierde treptat conexiunea cu scopurile și valorile mai profunde care ar putea să-i ofere un sens autentic și durabil. Viața devine din ce în ce mai centrată pe menținerea aparențelor și din ce în ce mai puțin pe urmărirea aspirațiilor autentice și contribuția semnificativă. Toate aceste manifestări ale deconectării duc la ceea ce Freud ar fi numit o nevroză modernă, o stare de tensiune psihică, anxietate și insatisfacție cronică rezultată din conflictul între dorințele și nevoile autentice ale idului și cerințele restrictive ale superego-ului. Această nevroză se manifestă printr-o gamă largă de simptome psihologice și fizice, de la anxietate și depresie la probleme de somn, probleme digestive și chiar probleme mai grave de sănătate. Dar vestea bună este că această deconectare nu este ireversibilă. De fapt, recunoașterea și înțelegerea acestor tipare este primul pas către reconectarea cu energia feminină atemporală. Și aici intervine unul dintre cele mai profunde și mai utile concepte ale lui Freud: inconștientul. Potrivit lui Freud, inconștientul este nu doar sediul conflictelor și dorințelor reprimate, ci și sursa unei energii psihice vaste și în mare parte neutilizate. În inconștient există resurse, capacități și puteri care rămân inactive în starea normală de conștiință. Accesarea acestor resurse inconștiente poate duce la o revitalizare profundă a întregii ființe. Ceea ce este fascinant în contextul discuției noastre este că această energie inconștientă nu este supusă acelorași legi temporale ca și conștiința noastră obișnuită. În inconștient, așa cum am menționat mai devreme, timpul nu curge linear. Trecutul și prezentul coexistă, iar energia psihică poate circula liber între diferite perioade și aspecte ale vieții noastre. Prin urmare, reconectarea cu inconștientul nostru poate oferi acces la o sursă de energie care există efectiv dincolo de limitările temporale, o sursă care nu se diminuează cu vârsta, ci poate chiar să crească în forță și profunzime. Dar cum putem realiza această reconectare în mod practic? Cum putem trece de la abstractul teoretic la concretul experienței trăite? Aceasta este întrebarea la care vom răspunde în următoarea secțiune a acestui video. Înainte de a explora inconștientul mai detaliat,
Este important să înțelegem cum funcționează acesta în relație cu procesul de îmbătrânire la femei. Unul dintre cele mai profunde insights-uri ale lui Freud a fost că inconștientul nu funcționează conform principiului realității, ci conform principiului plăcerii, ceea ce înseamnă că inconștientul nu este preocupat de constrângerile și limitările realității externe, inclusiv de cele temporale. În inconștient, energia psihică curge liberă, nerestricționată de noțiunile convenționale de timp, spațiu sau posibilitate. Această caracteristică a inconștientului are implicații profunde pentru înțelegerea energiei feminine care nu îmbătrânește. Căci dacă o parte semnificativă din psihicul nostru operează într-o dimensiune care transcende timpul linear, atunci există posibilitatea reală de a accesa și cultiva o stare de ființă care nu este supusă proceselor obișnuite de îmbătrânire și degradare. Freud a numit această energie psihică liberă libido, un termen care în lucrările sale timpurii avea conotații predominant sexuale, dar care în dezvoltările ulterioare ale teoriei sale a ajuns să reprezinte energia vitală în general, forța motivațională primară care animă toate aspectele vieții psihice. Ceea ce este relevant pentru discuția noastră este că libidinoul, în accepțiunea freudiană extinsă, nu scade în mod natural odată cu vârsta. De fapt, multe dintre observațiile clinice ale lui Freud sugerează contrariul, că potențialul pentru o viață libidinală bogată și satisfăcătoare poate persista și chiar se poate amplifica cu vârsta, dacă nu este blocat de inhibiții psihologice și tabuuri sociale. Această perspectivă freudiană contrastează puternic cu narațiunea culturală dominantă care sugerează că energia vitală, pasiunea și vitalitatea unei femei sunt inexorabil legate de tinerețea ei și se diminuează inevitabil odată cu trecerea anilor. Dacă Freud are dreptate și există motive întemeiate să credem că are, atunci această narațiune culturală nu reflectă o realitate biologică inevitabilă, ci mai degrabă un construct social care a fost internalizat și naturalizat prin repetare constantă. Dar inconștientul, această vastă rezervă de energie vitală, nu este accesibil direct conștiinței noastre obișnuite. El își manifestă prezența și influența prin intermediul a ceea ce Freud a numit formațiunile inconștientului. Visele, actele ratate, simptomele nevrotice și, cel mai relevant pentru discuția noastră, simbolurile și arhetipurile care apar spontan în imaginația noastră și în expresiile noastre creative. Aceste formațiuni ale inconștientului pot fi văzute ca mesaje codificate de la acea parte din noi care există dincolo de limitările temporale. Mesaje care încearcă să ne reconecteze cu sursa primordială a vitalității noastre. Problema este că în societatea modernă suntem rare ori învățate să citim și să interpreteze aceste mesaje. Dimpotrivă, suntem încurajate să le ignorăm, să le reprimăm sau să le patologizăm. Visurile care conțin simboluri ale renașterii și transformării sunt dismisate ca fiind doar vise. Impulsurile spontane către creativitate și autoexprimare sunt amânate în favoarea obligațiilor și responsabilităților. Intuițiile profunde care ne îndeamnă să urmăm o cale neconvențională sunt ignorate în favoarea siguranței și conformității, iar mesajele corpului nostru, care adesea reflectă înțelepciunea inconștientului, sunt suprimate cu medicamente sau ignorate complet. Rezultatul acestei neglijări sistematice a mesajelor inconștientului este o deconectare progresivă de la sursa energiei noastre vitale, o deconectare care se manifestă ca o diminuare aparentă a acestei energii odată cu trecerea anilor. Cu alte cuvinte, nu este vârsta în sine cea care duce la diminuarea energiei vitale feminine, ci mai degrabă ignorarea și reprimarea constantă a mesajelor care ne-ar putea reconecta cu această energie. Să concretizăm această idee cu un exemplu. Imaginează-ți o femeie la mijlocul vieții care începe să aibă vise recurente, în care se vede dansând liberă într-un spațiu vast și deschis.
În vis se simte incredibil de vie, de prezentă și conectată cu corpul ei. Se trezește din aceste vise cu un sentiment de nostalgie și dor, dar le dismisează rapid ca fiind prostii sau fantezii irelevante. Zilele trec și ea continuă să-și ducă viața obișnuită, ignorând complet mesajul profund pe care inconștientul ei încearcă să îl transmită. Că există o parte din ea care tânjește după mișcare liberă, după expresie corporală, după reconectarea cu bucuria simplă de a locui într-un corp viu și energizat. Imaginează-ți acum o scenă alternativă. Aceeași femeie are aceleași vise, dar de data aceasta le acordă atenție. Ea reflectează asupra semnificației lor și, într-un act de curaj și autoonorare, se înscrie la un curs de dans pentru adulți. La început se simte stângace și inconfortabilă, conștientă de faptul că majoritatea participanților sunt mai tineri decât ea. Dar pe măsură ce continuă să danseze, ceva începe să se trezească în ea. O energie pe care o credea pierdută de mult începe să circule din nou prin corpul ei. O bucurie simplă și nemediată îi inundă ființa. Și în timp, ea începe să radieze o vitalitate și o prezență care atrag privirile și admirația celor din jurul ei, indiferent de vârsta lor. Aceasta este esența reconectării cu energia feminină care nu îmbătrânește. Să acordăm atenție și să onorăm mesajele inconștientului nostru, să urmăm indiciile și invitațiile pe care ni le oferă, să avem curajul de a ne permite să fim ghidate de această înțelepciune interioară profundă, care există dincolo de constrângerile timpului linear. Freud a recunoscut puterea enormă a inconștientului, dar a fost adesea preocupat de aspectele sale problematice și patologice. Succesorii săi, în special Carl Jung, au dezvoltat o apreciere mai profundă pentru aspectele pozitive și regenerative ale inconștientului, văzându-l nu doar ca un rezervor al dorințelor reprimate, ci și ca o sursă de creativitate, vitalitate și înțelepciune spirituală. Integrând aceste perspective, putem înțelege inconștientul ca fiind poarta către dimensiunile atemporale ale ființei noastre, ca vehiculul prin care putem accesa acea parte din noi care există într-adevăr dincolo de procesele obișnuite de îmbătrânire și degradare. Această înțelegere deschide posibilități fascinante pentru reconectarea cu energia feminină atemporală, posibilități pe care le vom explora în profunzime în secțiunea următoare. Acum să facem un pas înapoi și să privim aceste concepte freudiene din perspectiva spiritualității contemporane. Deși Freud însuși era sceptic față de religie și spiritualitate, considerându-le adesea ca fiind manifestări ale nevrozei colective, există o convergență remarcabilă între anumite aspecte ale teoriei sale și înțelegerile spirituale perene despre natura sinelui și relația sa cu timpul. Multe tradiții spirituale din întreaga lume au susținut că, dincolo de identitatea noastră limitată în timp și spațiu, există o dimensiune a ființei noastre care este eternă, neschimbătoare și infinită. Fie că este numită Atman în tradiția vedantică, Buddha natură în budism, scânteia divină în misticismul creștin sau sinele autentic în psihologia transpersonală modernă, această dimensiune a ființei este descrisă ca fiind esența noastră adevărată, realitatea fundamentală care subzidează și transcende manifestările noastre temporare și limitate. Ceea ce este fascinant este că descrierile acestei dimensiuni atemporale a ființei în diverse tradiții spirituale rezonează puternic cu descrierile freudiene ale inconștientului. Ambele sunt caracterizate ca existând dincolo de timp și spațiu. Ambele sunt descrise ca fiind surse de energie vastă și nelimitată și ambele sunt văzute ca fiind accesibile prin practici care transcend limitările minții raționale și analitice. Din această perspectivă integrativă, energia feminină care nu îmbătrânește poate fi înțeleasă ca fiind manifestarea în psihic și corp a acestei dimensiuni atemporale a ființei. Când o femeie este conectată la această dimensiune,
Ea radiază o calitate de prezență și vitalitate care transcende vârsta cronologică, nu pentru că neagă sau respinge procesul natural de îmbătrânire, ci pentru că și a expandat identitatea dincolo de limitările corporale și temporale. Această expansiune a identității nu înseamnă abandonarea sau negarea corpului și a experienței încarnate. Dimpotrivă, înseamnă locuirea mai profundă și mai conștientă în corp, dar dintr-o perspectivă care nu este complet identificată cu el. Este capacitatea de a experimenta și onora procesele naturale ale corpului, inclusiv îmbătrânirea, dar fără a deraiată în sens existențial de ele. Este înțelegerea profundă că, deși corpul se schimbă și îmbătrânește, esența a ceea ce suntem rămâne neatinsă de trecerea timpului. Această perspectivă integrativă ne oferă o cale de mijloc între două extreme problematice în cultura contemporană. Pe de o parte, negarea obsesivă a îmbătrânirii prin proceduri cosmetice și intervenții constante, și pe de altă parte, resemnarea pasivă și depresia, care poate însoți acceptarea îmbătrânirii în absența unei înțelegeri mai profunde a naturii sinelui. Femeia conectată la energia sa interioară atemporală nu neagă realitatea îmbătrânirii fizice, dar nici nu se lasă definită sau limitată de ea. Ea îngrijește și onorează corpul său, dar își derivă sensul și identitatea din dimensiuni ale ființei care transcend corpul fizic. Ea rămâne activă, angajată și vitală, nu din disperarea de a părea mai tânără, ci din bucuria autentică de a fi pe deplin vie în fiecare moment. Și, poate cel mai important, ea radiază o frumusețe care nu are nimic de a face cu conformarea la standardele culturale de tinerețe, ci care emană din conexiunea ei profundă cu esența sa neschimbătoare. Acesta este secretul acelor femei remarcabile care, deși pot avea 60, 70 sau chiar 80 de ani, continuă să inspire, să captiveze și să influențeze pe cei din jurul lor cu prezența și vitalitatea lor extraordinară. Nu este vorba despre gene norocoase sau proceduri cosmetice avansate, ci despre o reconectare conștientă cu dimensiunea atemporală a ființei lor, cu acea sursă de energie care există cu adevărat dincolo de limitele temporale. Dar cum putem cultiva și aprofunda această conexiune în mod practic în viața noastră de zi cu zi? Cum putem trece de la înțelegerea teoretică la experiența trăită a acestei energii feminine atemporale? Aceasta este întrebarea la care vom răspunde în secțiunea următoare, explorând practici concrete inspirate atât de psihanaliza freudiană, cât și de tradițiile spirituale perene care ne pot ajuta să reactivăm și să cultivăm această energie extraordinară. Dar înainte de a continua, este important să clarificăm un potențial neînțeles. Energia feminină atemporală despre care vorbim nu este ceva ce trebuie căutat în afara noastră. Nu este ceva ce trebuie obținut sau realizat prin efort. Este ceva ce există deja în fiecare dintre noi, este esența noastră naturală, starea noastră primordială înainte de a fi condiționată de mesajele culturale limitative despre îmbătrânire și feminitate. Prin urmare, practicile pe care le vom explora nu sunt menite să creeze ceva nou, ci mai degrabă să îndepărteze straturile de condiționare și identitate falsă care ne separă de această stare naturală de vitalitate și prezență. Ele sunt menite să dizolve blocajele psihologice și emoționale care împiedică fluxul liber al acestei energii atemporale prin psihicul și corpul nostru. Sunt menite să ne ajute să ne reamintim și să revendicăm o moștenire care ne aparține de drept din naștere. Acum să explorăm cum inconștientul influențează în mod direct experiența îmbătrânirii pentru femei. Una dintre cele mai fascinante observații ale lui Freud a fost că, în inconștient, simbolurile și reprezentările au o semnificație emoțională și energetică mult mai mare decât în conștiința obișnuită. Altfel spus, modul în care ne reprezentăm intern procesul de îmbătrânire, imaginile și asocierile pe care le legăm de înaintarea în vârstă, are un impact profund asupra modului în care experimentăm efectiv acest proces. În cultura
contemporană, imaginile asociate cu îmbătrânirea feminină sunt predominant negative: degradare, pierdere, irelevanță, invizibilitate. Aceste imagini nu sunt doar proiecții externe, ci sunt interiorizate profund, devenind parte din ceea ce Jung ar numi umbra noastră, acele aspecte ale sinelui pe care le respingem și le temem. Când aceste imagini negative domină inconștientul nostru, ele creează un cadru perceptual care filtrează și colorează întreaga noastră experiență a îmbătrânirii. O femeie a cărei reprezentare internă a îmbătrânirii este dominată de astfel de imagini negative, va tinde să observe și să amplifice semnele de degradare, să interpreteze schimbările naturale ale corpului ca fiind catastrofice și să filtreze experiențele care ar putea contrazice această narațiune negativă. Această prejudecată perceptuală creează un ciclu de autoconfirmare. Cu cât se concentrează mai mult pe aspectele negative ale îmbătrânirii, cu atât aceste aspecte devin mai proeminente în experiența sa, întărind astfel narațiunea originală. Dar dacă inconștientul poate amplifica și perpetua o experiență negativă a îmbătrânirii, el are și potențialul de a facilita o transformare profundă a acestei experiențe. Căci, așa cum a observat Freud, simbolurile și reprezentările din inconștient nu sunt fixe și imuabile. Ele pot fi remodelate și reorganizate prin diverse procese psihologice. Unul dintre cele mai eficiente dintre aceste procese este ceea ce analiștii jungieni numesc imaginație activă, o practică prin care intrăm într-un dialog conștient cu simbolurile și arhetipurile din inconștientul nostru, permițându-le să evolueze și să se transforme. Prin această practică putem începe să remodelăm reprezentările interne ale îmbătrânirii, înlocuind imaginile de degradare și pierdere cu imagini de înțelepciune, putere și frumusețe matură. Imaginează-ți, de exemplu, că începi să vizualizezi procesul de îmbătrânire nu ca pe o cădere într-o stare de degradare, ci ca pe o ascensiune către o stare de expansiune și integrare. Imaginează-ți că vezi fiecare rid nu ca pe un semn al declinului, ci ca pe o linie de poezie scrisă de viața trăită pe fața ta, fiecare reprezentând o experiență, o lecție, o bucurie sau o provocare care te-a făcut cine ești. Imaginează-ți că vezi părul care își schimbă culoarea nu ca pe ceva ce trebuie ascuns și negat, ci ca pe o coroană de înțelepciune care marchează trecerea ta într-o nouă și puternică etapă a vieții. Pe măsură ce aceste noi imagini și reprezentări sunt cultivate conștient și consistent, ele încep să pătrundă în inconștient, reorganizând treptat cadrul perceptual prin care experimentezi procesul de îmbătrânire. Și pe măsură ce acest cadru perceptual se schimbă, începe să se schimbe și experiența efectivă a îmbătrânirii. Aspectele care înainte păreau amenințătoare și deprimante încep să apară într-o lumină nouă. Schimbările care înainte provocau anxietate și respingere încep să fie întâmpinate cu curiozitate și chiar cu anticipație. Această transformare a reprezentărilor inconștiente nu este doar un exercițiu de gândire pozitivă sau de reframing cognitiv. Este o restructurare profundă a psihicului la niveluri care depășesc conștiința obișnuită. O restructurare care are efecte tangibile, nu doar asupra stării psihologice, ci și asupra fiziologiei și energeticii corpului. Căci, așa cum au demonstrat cercetările în psihoneuroendocrinologie, există conexiuni profunde între reprezentările noastre mentale, stările noastre emoționale și funcționarea sistemelor hormonale și neurologice care influențează direct vitalitatea, energia și chiar aspectul fizic. Una dintre cele mai puternice manifestări ale acestor conexiuni psihofiziologice este ceea ce cercetătorii numesc efectul oglindă, tendința organismului de a se alinia și de a manifesta fizic imaginile și convingerile dominante din psihic. Când o femeie se vede primordial prin prisma degradării și pierderii,
corpul ei tinde să manifeste semne de contracție, tensiune și epuizare. Dar când ea cultivă o imagine internă de expansiune, înțelepciune și putere matură, corpul răspunde cu o postură mai deschisă, o prezență mai vibrantă și adesea cu o strălucire care emană din interior. Această strălucire interioară, această calitate specială de prezență și vitalitate care transcende vârsta cronologică, este ceea ce am numit energia feminină care nu îmbătrânește niciodată pe deplin. Nu este o negare magică a proceselor biologice naturale, ci mai degrabă o transcendere a identificării exclusive cu corpul fizic, o expandare a identității pentru a include dimensiunile mai vaste și mai profunde ale ființei care există dincolo de limitările temporale. Și aici ajungem la unul dintre cele mai profunde insights-uri ale lui Freud, deși unul pe care el însuși l-a explorat mai puțin explicit, că psihicul uman nu este doar un produs secundar al proceselor biologice, ci o forță activă care poate influența și modela aceste procese. Cu alte cuvinte, relația dintre psihic și corp nu este unidirecțională, ci bidirecțională. Așa cum corpul influențează stările psihice și psihicul poate influența stările și procesele corporale. Această înțelegere a relației bidirecționale dintre psihic și corp deschide posibilități fascinante pentru reimaginarea și reexperimentarea procesului de îmbătrânire. Ea sugerează că, prin transformarea conștientă a reprezentărilor și atitudinilor noastre față de îmbătrânire, putem influența în mod direct modul în care acest proces se manifestă în corpurile noastre. Nu în sensul că putem opri complet procesele biologice naturale, ci în sensul că putem schimba calitatea experienței și, în mod surprinzător, chiar și anumite aspecte ale manifestării fizice. Femeile care au realizat această transformare interioară adesea raportează nu doar o îmbunătățire a stării lor psihologice și emoționale, ci și schimbări tangibile în nivelurile lor de energie, claritatea mentală, calitatea pielii, postura corporală și chiar în markeri biochimici ai sănătății și vitalității. Ele nu arată și nu se comportă ca și cum ar fi mai tinere, ci mai degrabă radiază o calitate de prezență și vitalitate care transcende categoriile convenționale de tânăr și bătrân. Această calitate specială de prezență este ceea ce le face să strălucească într-o mulțime, să atragă atenția și admirația și să exercite o influență magnetică asupra celor din jurul lor, indiferent de vârsta acestora. Nu este vorba despre a se conforma standardelor culturale de frumusețe și atractivitate, ci despre a emana o frumusețe care izvorăște dintr-o sursă mult mai profundă și mai autentică, conexiunea cu dimensiunea atemporală a propriei ființe. Dar cum putem cultiva această conexiune în mod practic? Cum putem trece de la înțelegerea conceptuală la experiența trăită a acestei energii feminine care transcende timpul? Aceasta este întrebarea la care vom răspunde în secțiunea următoare, oferind o serie de practici concrete care integrează insights-urile freudiene cu înțelegerile spirituale perene, practici care pot cataliza această transformare profundă a relației noastre cu îmbătrânirea și cu energia vitală care pulsează în fiecare dintre noi, indiferent de vârsta cronologică. Acum să explorăm dimensiunea spirituală a acestei energii feminine atemporale. Deși Freud a avut o relație complicată cu spiritualitatea, văzând-o adesea ca pe o iluzie sau o nevroză colectivă, perspectivele sale asupra psihicului inconștient au deschis, poate neintenționat, o punte către înțelegeri spirituale profunde despre natura sinelui și relația sa cu timpul și finitudinea. În multe tradiții spirituale există conceptul unui sine esențial sau autentic care transcende limitările individuale și temporale. În budism, acesta este numit Buddha natură, în Advaita Vedanta este Atman, în sufism este Ruh, în creștinismul mistic este scânteia divină, iar în psihologia jungiană este sinele cu S mare. Deși există diferențe semnificative între aceste concepte, toate indică către o dimensiune a conștiinței care există dincolo de ego-ul limitat în timp și spațiu, o dimensiune
înțelepciune care este prin natura sa atemporală, nelimitată și indestructibilă. Ceea ce este fascinant este că descrierile fenomenologice ale acestei dimensiuni din diversele tradiții spirituale prezintă similitudini remarcabile cu descrierea energiei feminine atemporale despre care am vorbit. Ambele sunt caracterizate prin calități de prezență deplină, vitalitate radiantă, bucurie nemediată, înțelepciune intuitivă, compasiune spontană și o frumusețe care emană din interior, transcendând standardele culturale și temporale. Această convergență sugerează că energia feminină care nu îmbătrânește ar putea fi de fapt o manifestare sau o expresie a acestei dimensiuni spirituale fundamentale a ființei, văzută prin lentila specifică a experienței feminine. Nu este vorba despre a adăuga ceva femeii, ci despre a o ajuta să redescopere și să revendice ceva ce este deja inerent în natura sa cea mai profundă, dar care a fost obscurat de condițiile sociale, culturale și psihologice care au separat-o de sursa sa interioară de vitalitate și prezență. Privit prin această lentilă integrativă, procesul de reconectare cu energia feminină atemporală devine nu doar o cale de a îmbătrâni cu grație și vitalitate, ci un autentic drum spiritual de trezire la natura noastră esențială. Este o invitație de a transcende nu doar identificarea limitată cu corpul fizic, ci și cu toate structurile egoice care ne mențin într-o stare de separare și limitare. Această perspectivă are implicații profunde pentru modul în care înțelegem și abordăm procesul de îmbătrânire. Dacă îmbătrânirea este văzută nu doar ca un proces biologic de degradare, ci ca o oportunitate de expansiune spirituală și de reconectare cu dimensiunile atemporale ale ființei, atunci ea încetează să fie un dușman de temut și combătut și devine un potențial aliat în călătoria noastră către o conștiință mai expansivă și mai integrativă. Multe tradiții spirituale recunosc de fapt că fazele târzii ale vieții pot oferi condiții deosebit de favorabile pentru realizarea spirituală. Pe măsură ce obligațiile și responsabilitățile asociate cu fazele anterioare ale vieții se diminuează, pe măsură ce energia nu mai este atât de canalizată către obiective externe și către adaptarea la cerințele societății, apare posibilitatea unei întoarceri către interior, a unei reorientări către dimensiunile mai profunde și mai subtile ale existenței. În multe culturi tradiționale, femeile în etapele târzii ale vieții erau onorate și respectate nu în ciuda vârstei lor, ci datorită ei. Ele erau văzute ca purtătoare ale unei înțelepciuni unice, ca manifestări vii ale principiului feminin în forma sa matură și integrată, ca ființe care au traversat misterele nașterii, creșterii și transformării și care pot ghida și inspira generațiile mai tinere. Această venerație pentru înțelepciunea feminină matură nu era bazată pe sentimentalism sau pe un idealism naiv, ci pe recunoașterea pragmatică a valorii extraordinare, a experienței cumulative și a înțelegerii profunde care poate rezulta din o viață trăită conștient. Era o recunoaștere a faptului că există tipuri de cunoaștere și înțelepciune care nu pot fi obținute prin studiu sau instruire, ci doar prin traversarea curajoasă și atentă a ciclurilor vieții, prin întâlnirea directă cu misterele nașterii, morții, pierderii și transformării care sunt inerente condiției umane. În aceste culturi, femeia în etapele târzii ale vieții nu era văzută ca o versiune degradată a tinerei femei, ci ca manifestarea unui arhetip distinct și puternic, bătrâna înțeleaptă, inițiatoarea, țesătoarea, vrăjitoarea, în sensul său original de femeie înțeleaptă și puternică. Aceste arhetipuri reprezentau nu doar roluri sociale, ci și stări de conștiință distincte, modalități de a fi și de a relaționa cu lumea care aduceau daruri unice și esențiale comunității. Deși cultura contemporană a pierdut în mare măsură conexiunea cu aceste arhetipuri și cu înțelepciunea pe care o încapsulează, ele continuă să existe în inconștientul colectiv, așteptând să fie redescoperite și reactivate. Și, poate surprinzător, această redescoperire poate fi facilitată de insights, urile psihanalitice ale lui Freud.
mai specific de înțelegerea sa asupra modului în care arhetipurile și simbolurile din inconștient modelează experiența conștientă. Potrivit lui Freud, arhetipurile nu sunt doar concepte abstracte sau roluri culturale, ci modele energetice active în psihic, care atrag și organizează energia psihică în jurul lor. Când un arhetip este activat, el atrage energie psihică și o canalizează într-un anumit tipar de expresie. Cu alte cuvinte, arhetipurile nu sunt doar reprezentări mentale, ci forțe active care modelează experiența, comportamentul și, în mod remarcabil, chiar și expresia fizică și energetică. Această înțelegere sugerează că reconectarea cu arhetipurile feminine mature și puternice poate cataliza o reorganizare profundă, nu doar a psihicului, ci și a modului în care energia vitală circulă și se expresia în corp. Prin activarea conștientă și integrarea acestor arhetipuri, o femeie poate începe să manifeste calitățile și atributele pe care ele le reprezintă: înțelepciunea profundă, claritatea intuitivă, prezența impunătoare, frumusețea matură care emană din interior. Această transformare arhetipală nu este doar o schimbare psihologică sau o reimaginare conceptuală, ci o realiniere fundamentală a întregii ființe cu un model diferit de manifestare. Este o mutație la nivel de identitate, de la identificarea cu imaginea culturală a femeii care pierde valoare și vitalitate odată cu trecerea anilor, la identificarea cu arhetipul femeii care devine mai puternică, mai înțeleaptă și mai radiantă pe măsură ce integrează și exprimă plenitudinea experienței sale de viață. Când această transformare arhetipală are loc, ea nu afectează doar modul în care femeia se vede pe sine, ci și modul în care este văzută și experimentată de cei din jurul ei. Căci arhetipurile, așa cum a observat Jung, operează nu doar la nivel individual, ci și la nivel colectiv, creând câmpuri morfice de recunoaștere și rezonanță. O femeie care a integrat și manifestă arhetipul bătrânei înțelepte va fi recunoscută și răspunsul la un nivel profund, adesea non-verbal, ca fiind purtătoarea unei înțelepciuni și a unei prezențe speciale, indiferent de contextul cultural în care se află. Aceasta explică de ce anumite femei, în etapele târzii ale vieții, exercită o influență atât de magnetică și inspiratoare asupra celor din jurul lor, indiferent de contextul cultural. Nu este doar carismă personală sau un talent social deosebit, ci manifestarea unei forțe arhetipale profunde care rezonează cu aspecte ale inconștientului colectiv prezent în toți oamenii. Este recunoașterea, la un nivel primal, a înțelepciunii incarnate, a puterii feminine mature, a frumuseții care transcende standardele temporare și superficiale. Dar cum poate o femeie să catalizeze și să faciliteze această transformare arhetipală? Cum poate ea să activeze și să integreze aceste arhetipuri puternice în propria experiență, să permită acestei energii feminine atemporale să se manifeste liber în viața sa? Aceasta este întrebarea la care vom răspunde în secțiunea următoare, oferind practici concrete care pot facilita această călătorie profundă de descoperire și manifestare a naturii feminine atemporale. Acum, să explorăm aplicarea practică a acestor înțelegeri profunde despre energia feminină care nu îmbătrânește niciodată complet. Cum poate o femeie să reconecteze conștient cu această dimensiune atemporală a ființei sale și să permită acestei energii să se manifeste liber în viața sa de zi cu zi? Iată câteva practici concrete, inspirate atât de psihanaliza freudiană, cât și de tradițiile spirituale perene care pot cataliza această transformare profundă. 1. Dialogul cu inconștientul prin atenție la vise. Freud a numit visele calea regală către inconștient și pe bună dreptate. Visele oferă un acces direct și necenzurat la conținuturile inconștientului, inclusiv la simbolurile și arhetipurile care pot ghida procesul de transformare interioară. O practică simplă, dar puternică, este să ții un jurnal de vise, notând fiecare dimineață ce ai visat în noaptea precedentă, fără a încerca imediat să interpretezi sau să analizezi.
După câteva săptămâni de practică consistentă, începe să observi tipare, simboluri recurente și teme dominante. Acordă o atenție specială viselor care conțin imagini de transformare, renaștere sau femei mai în vârstă puternice și înțelepte. Aceste vise pot fi mesaje directe de la inconștientul tău, oferindu-ți indicii despre cum să activezi energia feminină atemporală din ființa ta. 2. Reimaginarea conștientă a îmbătrânirii. Această practică implică transformarea deliberată a imaginilor și narațiunilor interne asociate cu procesul de îmbătrânire. Stabilește-ți timp în fiecare zi pentru a vizualiza procesul de îmbătrânire nu ca pe o degradare, ci ca pe o ascensiune către înțelepciune, putere și frumusețe matură. Imaginează-ți că fiecare an care trece te aduce mai aproape nu de un sfârșit, ci de o împlinire, nu de o diminuare, ci de o expansiune. Vizualizează-te cu claritate în etapele viitoare ale vieții, radiind vitalitate, înțelepciune și prezență magnetică. Cu cât aceste imagini sunt mai vii, mai detaliate și mai încărcate emoțional, cu atât mai puternic va fi impactul lor asupra inconștientului tău. 3. Recuperarea proiecțiilor. Freud a observat că avem tendința de a proiecta în exterior aspectele respinse sau netematizate ale psihicului nostru. În contextul îmbătrânirii feminine, acest lucru se manifestă adesea prin respingerea sau criticarea femeilor mai în vârstă, care manifestă comportamente sau calități care ne amenință propriile noțiuni limitate despre ce înseamnă să fii o femeie în etapele târzii ale vieții. O practică puternică este să observi atent reacțiile tale la diverse femei mai în vârstă. Când simți iritare, respingere sau judecată, întreabă-te ce aspect din mine se simte amenințat sau provocat de această femeie, ce calitate sau mod de a fi proiectez în ea și resping. Această practică te poate ajuta să recuperezi aspecte valoroase ale feminității tale mature care au fost respinse sau reprimate, lărgind astfel gama de expresie disponibilă ție. 4. Căutarea modelelor și mentorilor. Una dintre cele mai eficiente căi de activare a arhetipurilor este prin întâlnirea și interacțiunea cu persoane care deja le încarnează și le manifestă. Caută în mod activ femei mai în vârstă care radiază vitalitate, înțelepciune și prezență magnetică. Cultivă relații cu ele, observă cum se mișcă prin lume, cum vorbesc, cum își expresie bucuriile și provocările. Ascultă poveștile lor, află cum au navigat propria lor călătorie prin diversele etape ale vieții. Permite-le să te inspire nu doar intelectual, ci și energetic, permițând calității lor de prezență să rezoneze cu și să activeze aceleași calități în tine. 5. Practica prezenței corporale depline. Una dintre cele mai eficiente căi de reconectare cu energia vitală este prin revenirea conștientă la experiența directă, nemediată a corpului. Mulți dintre noi trăim primordial în cap, identificați cu gândurile, analizele și narațiunile noastre despre experiență, mai degrabă decât cu experiența însăși. Această disociere de corp este amplificată adesea odată cu înaintarea în vârstă, pe măsură ce femeile devin din ce în ce mai inconfortabile cu schimbările corporale. O practică puternică este să dedici timp în fiecare zi pentru a te reconecta conștient cu senzațiile și ritmurile corpului tău. Simte greutatea corpului pe pământ, fluxul respirației, subtilitățile diferitelor senzații care apar și dispar. Mișcă-te lent și conștient, permițând atenției să rămână complet prezentă cu experiența fizică. Această practică poate disolve treptat separarea artificială între corp și conștiință, permițând energiei vitale să circule mai liber și mai complet prin întreaga ființă. 6. Activarea vocii autentice. Una dintre cele mai comune forme de autolimitare pentru femei, mai ales pe măsură ce înaintează în vârstă, este autocenzurarea vocii lor autentice. Aceasta poate lua forma reținerii opiniilor, aplatizării emoțiilor sau adaptării excesive la așteptările altora. O practică transformatoare este să dedici timp în fiecare zi pentru a-ți expresia vocea în mod liber și nerestricționat.
fie prin scris, fie prin cântec, fie prin discuții autentice cu persoane de încredere. Permite-ți să exprimi adevăruri pe care poate le ai reținut, să articulezi întrebări care te frământă, să împărtășești înțelegerile și intuițiile care s-au acumulat de-a lungul vieții. Pe măsură ce această voce autentică devine din ce în ce mai puternică și mai clară, ea începe să rezoneze cu și să activeze dimensiunile mai profunde ale ființei tale, catalizând o expresie mai liberă a energiei feminine atemporale. 7. Cultivarea ritualurilor personale de reeșafodare. Ritualurile au fost folosite în toate culturile ca mijloace de marcare și facilitare a tranzițiilor semnificative din viață. În societatea modernă însă am pierdut în mare parte practica ritualurilor autentice, mai ales în ceea ce privește tranzițiile asociate cu îmbătrânirea feminină. O practică puternică este să creezi ritualuri personale pentru a marca și onora diversele praguri și tranziții din propria călătorie. Acestea pot fi simple, dar profunde. O ceremonie personală pentru a marca intrarea în menopauză, un ritual pentru a celebra o anumită vârstă sau etapă de viață, o practică regulată de reflexie și integrare la fiecare aniversare. Aceste ritualuri pot ajuta la recadrarea experiențelor de tranziție nu ca pierderi, ci ca praguri de trecere către noi dimensiuni ale identității și expresiei feminine. 8. Imersiunea în natură și ciclurile naturale. Una dintre cele mai eficiente căi de reconectare cu dimensiunile atemporale ale ființei este prin imersiunea conștientă în natură și prin alinierea cu ciclurile sale. Natura oferă un model perfect al modului în care ciclurile de înnoire și transformare sunt integrate în cadrul mai larg al continuității și permanenței. Petrece timp în mod regulat în natură, observând atent tiparele sale de creștere, maturitate, declin și renaștere. Observă cum copacii cei mai bătrâni din pădure sunt adesea cei mai maestuoși și mai plini de viață. Observă cum fiecare sezon aduce propria frumusețe și daruri. Permite acestor observații să remodeleze narațiunile tale despre îmbătrânire, ajutându-te să vezi propriul tău proces ca fiind parte a acestui dans cosmic mai larg de transformare și reînnoire constantă. 9. Practica iubirii și acceptării necondiționate. Poate cea mai profundă și mai transformatoare dintre toate practicile este cultivarea unei atitudini de iubire și acceptare necondițională față de propria ființă în întreaga sa complexitate. Aceasta nu înseamnă resemnare pasivă sau capitulare în fața limitărilor autoimpuse, ci mai degrabă o îmbrățișare profundă a totalizării experienței de a fi femeie în această călătorie temporală particulară. Include toate aspectele ființei tale în această îmbrățișare. Corpul tău, așa cum este acum, cu toate cicatricile, ridurile și schimbările sale, emoțiile tale în toată gama lor, de la bucurie exuberantă la tristețe profundă, istoriile, relațiile și experiențele care te-au modelat, atât cele dureroase cât și cele pline de bucurie. Pe măsură ce această acceptare profundă se aprofundează, ea creează spațiul interior necesar pentru manifestarea liberă a energiei feminine atemporale, care nu poate fi accesată prin efort sau control, ci doar prin permitere și îmbrățișare. Acestea sunt doar câteva dintre practicile care pot facilita reconectarea cu energia feminină care nu îmbătrânește niciodată. Ceea ce este important de reținut este că această reconectare nu este ceva ce realizezi odată pentru totdeauna, ci un dans continuu, o relație vie și evolutivă cu dimensiunile mai profunde ale propriei ființe. Este un proces de descoperire și manifestare continuă, care se aprofundează și se îmbogățește cu fiecare an care trece, cu fiecare experiență integrată, cu fiecare înțelegere nouă care răsare din adâncurile ființei tale. Acum să sintetizăm tot ceea ce am explorat până acum și să vedem cum aceste diverse elemente se întrepătrund într-o viziune coerentă și transformatoare asupra îmbătrânirii feminine și a energiei care transcende limitele temporale.
Am început prin a examina perspectiva freudiană asupra psihicului inconștient și cum acesta funcționează după principii diferite de conștiința obișnuită, inclusiv o relație diferită cu timpul. Am văzut cum, în inconștient, există dimensiuni ale ființei care nu sunt supuse acelorași procese de îmbătrânire și degradare ca și corpul fizic, dimensiuni care pot fi accesate și expresate prin diverse practici și abordări. Am explorat cum reprezentările și simbolurile din inconștient modelează experiența conștientă a îmbătrânirii și cum transformarea acestor reprezentări poate cataliza o transformare profundă a întregii experiențe. Am văzut cum cultura contemporană a programat în inconștientul colectiv anumite narațiuni limitative despre îmbătrânirea feminină și cum aceste narațiuni pot fi reimaginate și retransformate. Am examinat convergențele fascinante între perspectivele psihanalitice și înțelegerile spirituale perene despre natura sinelui și relația sa cu timpul, văzând cum ambele tradiții indică către dimensiuni ale ființei care transcend limitările temporale. Am văzut cum această convergență oferă o bază teoretică solidă pentru înțelegerea energiei feminine care nu îmbătrânește niciodată complet. Am explorat rolul arhetipurilor în modelarea experienței îmbătrânirii și cum activarea conștientă a arhetipurilor feminine mature poate cataliza o transformare profundă a identității și expresiei. Am văzut cum aceste arhetipuri nu sunt doar concepte abstracte, ci forțe energetice active în psihic care pot reorganiza întreaga ființă atunci când sunt integrate conștient. Și, în sfârșit, am oferit o serie de practici concrete care pot facilita această călătorie de reconectare și manifestare a energiei feminine atemporale. Practici care integrează înțelegeri din diverse tradiții și discipline într-o abordare holistică și transformatoare. Ce se întâmplă când o femeie integrează toate aceste elemente și permite energiei feminine atemporale să se manifeste liber în viața sa? Rezultatele pot fi nimic mai puțin decât extraordinare. În loc să experimenteze îmbătrânirea ca pe un proces de diminuare și pierdere, ea o experimentează ca pe o călătorie de expansiune și îmbogățire. În loc să simtă că energia sa scade cu fiecare an care trece, ea descoperă noi surse de vitalitate și creativitate care izvorăsc din profunzimea ființei sale. În loc să devină din ce în ce mai rigidă și mai limitată în expresia sa, ea devine din ce în ce mai liberă, mai spontană, mai autentică. Această transformare se manifestă nu doar la nivel psihologic și emoțional, ci și la nivel fizic și energetic. Femeia care s-a reconectat cu energia sa feminină atemporală adesea radiază o calitate specială de prezență care este imediat perceptibilă pentru cei din jurul ei. Ea se mișcă diferit, vorbește diferit, interacționează diferit cu lumea, nu încearcă să pară sau să acționeze mai tânără, ci mai degrabă manifestă o calitate de prezență care transcende categoriile convenționale de tânăr și bătrân. Această calitate specială de prezență exercită adesea o influență magnetică asupra celor din jurul ei, atrăgând oameni de toate vârstele care sunt instinctiv atrași de autenticitatea, înțelepciunea și vitalitatea sa. Ea devine un model și o inspirație nu prin efort sau intenție, ci prin simpla sa modalitate de a fi și de a se mișca prin lume. Poate cel mai semnificativ, această transformare eliberează o cantitate enormă de energie care anterior era consumată în rezistența la și frica de îmbătrânire. Când o femeie încetează să lupte împotriva procesului natural de îmbătrânire și învață în schimb să navigheze acest proces cu grație și înțelepciune, ea descoperă că dispune de resurse energetice vaste pentru creativitate, contribuție și bucurie autentică. Și astfel, paradoxal, prin îmbrățișarea deplină a călătoriei temporale, care este viața umană, prin acceptarea și integrarea tuturor etapelor și fazelor acestei călătorii, femeia descoperă în cele din urmă dimensiunea atemporală a propriei sale ființe, acea dimensiune care există dincolo de naștere și moarte, dincolo de tinerețe și bătrânețe, dincolo de toate polaritățile și dualitățile care definesc existența umană condiționată.
Aceasta este adevărata esență a energiei feminine, care nu îmbătrânește niciodată complet. Recunoașterea și manifestarea dimensiunii atemporale a ființei în mijlocul călătoriei temporale care este viața umană. Nu este o negare a timpului, ci o transcendere a identificării exclusive cu procesele temporale. Nu este o respingere a corpului și a materialității, ci o expandare a identității pentru a include dimensiuni ale ființei care nu sunt limitate de corp și materialitate. Și poate că aceasta este cea mai profundă moștenire pe care Freud, acest explorator neînfricat al adâncurilor psihicului uman, ne-a lăsat o înțelegerea că dincolo de suprafața conștiinței noastre obișnuite, dincolo de identitățile și narațiunile noastre limitate, există dimensiuni vaste ale ființei care așteaptă să fie descoperite și manifestate. Dimensiuni care, odată accesate și integrate, pot transforma nu doar modul în care experimentăm îmbătrânirea, ci întreaga noastră înțelegere a ceea ce înseamnă să fii uman, să fii femeie, să fii o ființă care există simultan în timp și dincolo de timp. Am ajuns la finalul acestui video, dar în realitate suntem doar la începutul unei călătorii mult mai vaste. Ceea ce am împărtășit astăzi este doar o mică fereastră către lumea interioară vastă, pe care Freud ne-a ajutat să o înțelegem și pe care spiritualitatea ne ajută să o integrăm. Dacă ai simțit că acest conținut a vorbit direct sufletului tău, dacă ceva în tine a fost atins sau trezit, te invit să faci parte din această conversație. Lasă un comentariu împărtășind ce a rezonat cel mai mult cu tine astăzi. Experiența ta poate fi exact ceea ce altcineva are nevoie să citească în acest moment. Și dacă acest video ți-a adus vreo valoare în viața ta, un simplu like ajută mai multe persoane să găsească acest conținut. Amintește-ți, munca interioară pe care o faci nu te beneficiază doar pe tine, ci creează unde care transformă pe toți cei din jurul tău. Nu ești singură în această călătorie și fiecare pas pe care îl faci către autocunoaștere este un pas pe care îl facem împreună ca umanitate. Ne vedem în următorul video, unde vom continua să descifrăm misterele sufletului tău, câte o înțelegere odată.